O intervenție la descarcerare a două persoane prinse într-o mașină răsturnată, o mașină în flăcări și un incendiu la prefectură. Acestea au fost intervențiile demonstrative prezentate de pompieri chiar de ziua lor. Pompierii sălăjeni au ținut să marcheze ziua de 13 septembrie, ziua pompierilor, altfel decât în mod tradițional, astfel că astăzi platoul de marmură din fața prefecturii a fost rezervat pentru exerciții demonstrative. Mai întâi, trecătorii s-au oprit să vadă cum se intervine pentru descarcerarea a două persoane prinse într-un autoturism răsturnat în fața prefecturii. Al doilea exercițiu a arătat zălăoanilor pericolele unei mașini în flăcări și cum se intervine pentru stingerea incendiului. Un alt exercițiu spectaculos pentru privitorii a fost executat pe scenariul unui potențial incendiu izbucnit la etajul 2 al prefecturii, unde pompierii au salvat persoane blocate în clădire și au intervenit cu scara pentru a scoate victimele. Totodată, această desfășurare de forțe și tehnică a fost prilejuită de Ziua Pompierilor, care este marcată la 13 septembrie, începând cu anul 1953, în amintirea actului eroic al pompierilor militari, conduși de locotenentul Pavel Zăgănescu în lupta din dealul Spirii, împotriva trupelor otomane pentru apărarea Revoluției de la 1848.